cât de mult trebuie să transpire apărarea la tot. Foarte mult. Dar după cum s-a mai zis, echipa mai pragmatică, echipa mai exactă va câștiga acest meci. Ne-am demonstrat că puteam să facem meciuri foarte bune în deplasare. Și de data aceasta, ca și înainte de Odorhei, țin minte că și atunci a fost conferința de presă și am zis că mergem să câștigăm. Și de data aceasta vom merge la victorie. Sperăm să fie bine. Turda invincibilă și pe teren propriu, noi outsider, dar să avem victoria. Altceva, ce pot să spun? Dacă e un meci decisiv pentru finalul de campionat, urmând CSM București și Timișoara, dacă vom aduce 3 puncte de la Turda, va fi o vacanță foarte reușită și liniștită, zic eu. Și un retur mai liniștit. Pregătire de retur mai liniștit. Ne bucurăm că a venit și Georgi Căcelaru. Nu că Cristian n-ar fi făcut față, dar după cum s-a văzut anul trecut, ne-a lipsit ceva în poartă. Anul acesta, din punctul ăsta de vedere, suntem bine acoperiți. Mulțumim. Întreb. Cine a fost?